substanțe chimice, naturale sau sintetice, care sunt folosite în industria alimentară pentru. În primul rând, ce am văzut în prima categorie, e de la 100 la 200. Pentru coloranți, drept coloranți. În ce se folosesc în mod deosebit acești coloranți? În băuturi și diverse alimente. Băuturile noastre alcoolice și mai ales cele nealcoolice, Fanta și toate celelalte surori ale ei, au astfel de coloranți, de vopsele. Luate auzireți, unele sunt chiar din animale, carninul acela e din insecte, care, dacă ne întâlnim cu ele, ne îngrozim. Apoi, categoria a doua, de la 200, sunt conservanți, substanțe chimice conservanți. Am folosit și noi. De exemplu, benzoatul de sodiu folosesc ardentiștii de când eram eu mai mic decât dânsul. Benzoatul de sodiu. Cel mai bine folosesc ardentiștii conservarea mustului prin fierbere. Așa. Și alte substanțe pentru conservare. Și așa mai departe. Cred că nu sunt toate eurile dăunătoare. După cum am și auzit, vitamina C, de exemplu, unul din E302, parcă era acidul ascorbic. Trebuie cunoscut ce se poate cunoaște și să ne ferim cât putem să ne ferim. Auzirăm, nici fără spaimă, dar nici cu indiferență. Ca de altfel, în orice domeniu important care privește sănătatea noastră. În mod deosebit, dulciurile, zaharicalele, băuturile și alimentele prefabricate au astfel de substanțe dăunătoare. De aceea, recomandarea noastră este să ne întoarcem cât mai mult la natură, să ne întoarcem cât mai mult în natură, să ne gătim cât mai mult acasă, din preparate cât mai naturale. Și Domnul ne va da ajutorul Său, dincolo de ceea ce noi putem. El să ne ajute. El ne va ajuta. Amin. Amin. Să ascultăm câteva puncte speciale, 1, 2 sau chiar 3, apoi fratele Modan ne va servi felul principal al mesei spirituale din seara aceasta. Poftiți!